Spania, mai exact în Valencia, au murit peste 200 de oameni în urma inundațiilor. Au fost surprinse videoclipuri cu mașini care erau purtate pe străzi de către ape ca și cum n-ar fi fost nimic, iar cu locuințele de asemenea inundate de ape. E greu să mă gândesc la oamenii care și-au lipit inimile de aceste lucruri, pentru că odată cu ele au plecat și fericirea și credința și nădejdea și pacea și liniștea lor. Pe de altă parte mă gândesc la oamenii care nu și-au lipit inimile de aceste lucruri. Există o cântare care la un moment dat spune: credința mea e o zidesc pe al Domnului cuvânt ceresc. Oamenii despre care vorbeam adineauri probabil au ascultat cântarea și au făcut întocmai. Astfel, fericirea și liniștea lor n-a dispărut odată cu lucrurile care au fost luate de apă, ci au rămas neclintiți deoarece s-au ancorat în stânca cea puternică care nu se clintește, iar aceea este Domnul Iisus Hristos. Tu pe ce îți zidești credința? Pe lucrurile pe care azi le ai și mâine nu le mai ai? Sau pe cuvântul lui Dumnezeu, despre care Domnul Iisus spune că ar fi mult mai ușor să treacă cerurile și pământul decât ca o singură frântură dintr-o literă a cuvântului lui Dumnezeu să cadă? Te îndemn astăzi să începi să zidești credința pe stânca cea care nu numai că nu se clatină, dar care are și autoritatea asupra furtunilor din viața ta.